Avem aici un cireș de talie mică, eram să spun columnar, este altoit pe Gizela, a fost plantat așa cum a fost cumpărat, s-au ascultat un pic de aici, este foarte înalt, are 70 de centimetri de la altoi și până în partea superioară. Ca să plantezi un pom la înălțimea asta, este destul de nerecomandat. Se întâmplă chestia asta și atunci când cumpărăm pom la ghiveci. De 2, de 3 sau 4 ani, cum se recomandă. Acolo câți ani o avea, nu știu, dar lumea e încântată că e la ghiveci și că este înalt și că e mare și frumos și dă oricât pe el. Trebuie să reținem că pomii care sunt de altoiți pe un suport de talie mică, port altoit talie mică, nu cresc foarte puternic. Nici rădăcina, nici el ca și coroană. Și atunci trebuie să facem noi creșteri anuale, tăieri anuale de înălțare, ca să-l fortificăm odată cu rădăcina. Dacă l-am lăsat așa la 70 de cm, prima dată la plantare, asta înseamnă că el va genera elemente ca orice specie. Va genera în partea superioară noi elemente de creștere, adică ramuri anuale, lăstari. Așa s-a întâmplat și aici, vedeți? Avem la bază o rămurică care a pornit tot din zona altoiului, avem 2 muguri jos la baza ramurii de 2 ani și în partea superioară avem așa, muguri floriferi, 3 buchete de mai și sus 2 creșteri anuale, 2 ramuri anuale pe aceeași parte. Ca să lăsăm pomul ăsta așa, nu va fi un pom frumos niciodată. Îl vom scurta de aici, va ramifica de aici. Scurtăm aici, va ramifica de aici. Dar partea asta va fi goală. Și atunci vom avea un pom care pornește de aici în sus. Cât putem să lăsăm, nu putem să lăsăm foarte mult, pentru că ori se va dezbina de la altoi, ori se va îndoi până la pământ atunci când se aglomerează cu parte vegetativă sau chiar cu elemente de rod, cu cireșe, să spunem așa. Atunci, în situația asta, trebuie să faci o tăiere de corecție. E dureros să faci tăieri de corecție, mai ales când știi că l-ai cumpărat la ghiveci, ai vrut un pom de 3 ani ca să intri repede pe rod și acum vine profesionistul și îl taie de jos să-l aducă la normalitate. Așa se întâmplă din multe cazuri. Și acum ce facem noi, vedeți? Facem o scurtare de aici, de la primul mugure din partea superioară. Avem mugure acesta, vedeți, aici, mai firav, dar este bun și cu unul mai puternic mai de jos. Ca să fim siguri că nu se pierd creșterile, lăsăm și mugurile acesta și pe acesta lăsăm. Da? Și facem o tăiere din zona asta de aici, în forma asta. Ca să fim siguri încă o dată, mai facem o scurtare de aici, da? Și lăsăm și acest mugure de aici. Acum așteptăm ca unul din cei 2 muguri lăsați să pornească în alungire puternică și la anul primăvară, cum suntem acum la 4-5 martie, în zona asta, veniți și faceți o scurtare undeva la 30 de centimetri, nu mai mult. Deci facem o scurtare, cum ar fi ăsta așa, vedeți? Dacă avem o creștere cât ăsta, venim facem o scurtare de aici, așa. Ca de aici să ramifice, să avem etaj aici, să avem etaj aici și așa mai departe, până în partea superioară, unde lăsăm noi să crească undeva la 2 metri maxim. Și în felul acesta vom avea un pom sănătos, fără probleme, fără dezechilibru, fără nevoie de susținere, de piloni, de sârme, de ațe și așa mai departe, fără să tragem de el când încolo să legăm de alți pomi și așa mai departe, să fie un pom structurat pe forțele lui. Bun, în final vă pot spune că abonamentul pe acest canal este gratuit, vă reamintesc. La revedere și succes pe toată linia!